oamenii folosesc foarte multe lucruri pentru slăbit și li se spune să mănânce puțin la oameni, sunt în detrimentul procesului de slăbire. Exact opus la ceea ce se spune pe media sau în cărțile de nutriție, cel care mănâncă puțin nu poate să aducă nutriție celui ce aduce malnutriție celui pentru că nu îi dă energia. Prea îndrăgiții mei prieteni, cândva în timpurile antice, omul fiind legat de glie și de rânduirea cu treburile gospodărești, viața lui interioară era așezată în ciclurile naturii. Știa de unde să mănânce și când să doarmă. E bine, multe au fost poveștile născocite din foarte multe surse artificiale că de fapt oamenii atunci ar fi murit pe capete de bacterii, de virus, de microbi, de infecții sau de gripe, ceea ce dacă astăzi apelăm la ceea ce se numește bunul simț și ne uităm la reglul inferior la animale, vedem că animalele se adaptează prin diverse procese interioare, cum face și omul de altfel, cum este microbiomul său, mediul lui în care trăiește și nimic din acest mediu natural nu îl poate ucide nici pe animal, nici pe om. Și doar îl poate învăța ceea ce este bun, de unde să pască iarba, de unde să-și cumpere, de unde să-și ia mâncarea și de unde nu. Și astfel, regnul animal este cel mai bun exemplu de bun simț, că nu are cum nimic din natură să ne omoare dacă luăm în doze mici. Omul trăia atunci în deșerturi, în peșteri, în păduri, la frig, la cald, în condiții vitrege, iar corpul lui, din a cărui ADN avem și noi astăzi, era atunci uns cu toate ale fiile, sau era călit până în sânge, cum ar spune un om din popor, să izbutească, să știe de unde să-și procure hrana, când să se culce, când să se odihnească, când se trezească, ca să poată supraviețui, ca sistemul lui imunitar să facă față la orice. De asta se crea această capacitate în acele vremuri a unui astfel de corp uman sau animal să creeze acest, cum spune azi medicina alopată, antigen, adică anticorpi specializați pentru fiecare bacterie, virus sau microb care vine din afară și să-l îndepărteze. Și astfel sistemul imunitar se întărea. Sistemul lor imunitar era antrenat constant și pregătit cu foarte multe celule străjeri care se autopregăteau în timpul creării lor, cum azi vedem la un copil care stă în noroi, în praf și nu pățește nimic după ce ia contact cu acestea. Dar pe parcurs, omul din zilele noastre pierde aceste sfinte calități de a forma din forțele sale proprii acele celule străjeri, acele celule antigen care găsesc în corp microbii invadatori și îi îndepărtează foarte repede și foarte bine. Datorită unui mediu steril, din păcate, ne spălăm foarte des pe mâini și a faptului că omul azi consumă mai mult lucruri toxice, cum ar fi praful, gudronul, zgomote perturbatoare, poluarea, frecvențele de la foarte multe antene, smogul și nemai având contact cu pământul, să mai stea cu pământul pe sol, să ia energia sa și mai ales că și consumă foarte multe alimente din comerț, de la colțul blocului, de la comercianți care habar n-au ce pun în mâncare, atunci este clar că și-a pierdut aceste tainice capacități de absorpție și nu mai poate să asimileze energia naturală din care corpul trebuie să trăiască, unde în acest corp se lășluiește temporar pentru propria sa educație, așa zisa licărire a nemărginirii sale a lui Dumnezeu, mai exact sufletul omenesc. Funcțiile omului interioare sunt astăzi influențate de foarte multe reguli birocratice în care noi trăim, prin care, de exemplu, omul azi nu mai poate să trăiască în societate, adică acolo, fără să mai aibă aceste înțepături care mai vin de când copiii sunt mici, tocmai ca să primească când este mare diverse acreditări sociale spre a funcționa birocratic în societate. Tocmai această malformație, distribuție fizică începe să-și facă efectul în circa 10-50 de ani de viață, în funcție de receptorii care se află în corp, iar omul vede în timpul vieții sale cum se schimbă, cum se semimutilează corpul față de cum se știa el că era când era mititel. Astfel, corpul acestui om este, din păcate, din nefericire, programat să vadă că e doar natura trecerii timpului sau greșeli alimentare făcute sau îmbătrânirea, cum spune el de fapt, și nu ajunge să conștientizeze, să realizeze toate celelalte procese care cumva cei apropiați lui când era mic le-au făcut în detrimentul
vieții sale. Din nefericire asta se întâmplă, dar eu o spun cu bucurie pentru că pot fi măsuri luate pentru generațiile viitoare. Astfel, percepțiile, voința, intuiția și alte sfinte capacități încep să fie cumva atrofiate în oameni și sunt foarte profund surprins de ceea ce astăzi oamenii mai mult trăiesc în autotranquilizare sau spun ei că așa stau lucrurile prin viață, așa îmbătrânește corpul și nu se gândesc, nu conștientizează nicio clipă că acest lucru are alte influențe și alte contexte și nu mai poate omul să schimbe nimic pentru că își pune această autosugestie în brațe. Nu vreau să te sperii, îmi cer iertare pentru acest lucru, dar ceea ce vreau este să-ți faci temele bine și să știi că ceea ce consumi, ceea ce adaugi în acest sfânt corp, te va învăța să-ți găsești instrumentele și să nu te abați de la drumul curățării, detoxifierii și mai ales a drumului sfânt al sănătății corpului, unde sufletul tău trăiește. Și de asta vreau să împărtășesc cu tine 10 alimente și procese care denaturează viața a trilioane de celule într-o viață de corp omenesc. Uleiul rafinat, orice fel de ulei procesat și rafinat este lipsit de esențiale acizi grași prin care celula trăiește și corespondează cu lumea din afară. Dulciurile comerciale, datorită aromelor artificiale adăugate și a surplusului de zaharuri de foarte multe feluri, graba pe care o avem când mâncăm, atunci când ne deconectăm stomacul de rațiune și de simțire și nu mai avem această legătură între ele și mâncarea mai mult atârnă în corp în loc să fie ca energie, foarte multe produse anorganice, chimicalizate, adăugate în foarte multe tipuri de hrană, ca fertilizatorii, azotul sau pesticidele, metalele grele ingerate și care se găsesc în pământul din zone industriale poluante, care ne dau astăzi legumele și fructele, spunem noi, procesele de ardere termică a hranei, când gătim prea repede pentru că ne este foame și uleiurile, carnea, fructele sau uleiurile ard legumele și carnea și nu mai știm cum să o facem încet la slow cooking încât să o gătim pentru celulele noastre. Mâncăm prea multe cereale tratate cu ulei rafinat din covrigi, patiserie, pâine de comerț și așa mai departe, acelea atârnă în stomac, nu ajută corpul. Zahărul, acidul citric, monoglutamatul de sodiu, foarte multe aceste procese de conservare, care 99% din produsele comerciale îl dețin, acestea sunt iarăși toxice. Celelalte produse fast food, adică fast cooking, toate, prin modul de gătire, ard mâncarea și uleiul acela în care se fac devine toxic pentru corp, cum am spus mai devreme, și mai ales, în ultimul rând, lipsa de cunoaștere pentru procesele de curățare organică, cum ar fi în trecut foloseau oamenii rachiul, țuica, bitărul, ceapa, usturoiul, bicarbonatul, pelinul sau tătăneasa. Și de asta vreau să adaug la aceste lucruri încă 3 secrete care eu le fac. Stau tot timpul departe de rețete de pe net, din cărți, din mass media, pentru că acestea sunt făcute pentru gust, că trebuie să fie bun, că vreau să impresionez pe ceilalți ce gustos este și oamenii nu mai gătesc pentru celule. Ceea ce este bun pentru corp nu este bun pentru celule. Ceea ce este bun pentru celule nu este bun pentru corp. Oamenii folosesc foarte multe lucruri pentru slăbit și li se spune să mănânce puțin la oameni, sunt în detrimentul procesului de slăbire. Este cumva exact opus la ceea ce se spune pe media sau în cărțile de nutriție, adică cel care mănâncă puțin nu poate să aducă nutriție celulei, ci aduce malnutriție celulei pentru că nu îi dă energia din hrană ca energia să hrănească celula și celula moare când este subnutrită sau malnutrită. Și al treilea secret este că lichidele, mai în special calde, facilitează crearea de enzime digestive în stomac, în pancreas și accelerează digestia și buna dispoziție a omului după masă, în loc de apatie și de acea cădere post-brandială prin care oamenii adorm. Și de asta vreau să alegi tot ceea ce este de bine pentru tine, așa cum spunea și rusul Fyodor Dostoevski când a ieșit din gulagul siberian, că acum accept că mulți din semenii mei dragi vor să meargă în iad, iar eu mai departe îmi beau ceaiul liniștit. Astfel, dragii mei prieteni,
Eu accept ceea ce vrea să facă fiecare pentru că știe mai bine, însă eu doar prezint, aduc la cunoștință și ofer această informație, îmi place această cunoaștere și înțelegere pentru tine. Și dacă vrei să afli mai multe pentru procesele de slăbire sănătoasă, poți intra pe cursurvideo.ro sau pe tabele pe care le facem anual în România, la Măgura și în Madeira, Portugalia, pentru a beneficia de foarte multă cunoaștere din masterclass-uri, din evenimente publice, din webinarii pentru detox, întinerire și slăbit sănătos. Și de asta vreau să-ți fiu util cu ceea ce pot și eu în această existență, ție, om bun ce mi-ești tu direct. Să-ți fie de bine!